Atletico Madrid. Înainte de disputarea etapei. Imagini de pe stadionul meci. Diego Simeone pe de altă jucători. Cu defensivă sunt 4 jucători și Diego Costa al lui Atletico Madrid într-un Nicolae Constantin. Vă invit să urmărim împreună. Meticuloasă, o echipă care are mare nevoie de victorie astăzi, să termine pe locul al 3-lea. 27-a, penultima din campionatul spaniol care se dispută la această oră. Nu a reușit să îi marcheze aspect. Borde la Atletico Madrid. Atletico Madrid nu a primit gol de la Getafe. Mallorca, Granada, Real Madrid, Celta Vigo la această oră Getafe și Atletico Madrid. O lovitură liberă. Să vedem însă pătrunderea lui Llorente. Llorente în fața în ultima minge lungă pentru Hugo Duro. E destul de bine plasată, dar încă o ocazie. În ultima clipă, încă o dată, faza de mai devreme cu Mata. Atletico Madrid cu Leipzig. Iată pe Cucureia, întoarce Cucureia. Atunci când Oblak este depășit, apare altcineva care îl ajută. Bate lovitura liberă. Trage Arambari, minge deviată. Spins acea minge. Panta. Ia să vedem. Levante urcă un loc. Coche. Carrasco. 36 de puncte. Mallorca conduce. Alaves, de asemenea, direct păcălește adversarul direct. Centrează Llorente. Timor șutează. Se complice, tot ușor incomodat de această. Cucureia centrează 6 metri. Cucureia, o nouă cea pentru Real Madrid. Dacă submarinul galben pierde în fața lui Real Madrid, care deschide bine în flancul stâng, prelungește pentru Manu Sanchez. Cucureia trimite la către minge. De mult. Lasă jocul să curgă. Niom centrează. Correa lasă mingea pentru șutul lui Arias. Celta Vigo bate și de această dată. Uite Arambari. L-a aplaudat. Și cartonaș 9 meciuri care se joacă la această oră. Niom, Maximovic, Arambari și repriza a doua pe Soria în poartă. În apărare Hugo Duro și Mata. La Juan Cabaco. Arbitrul nu a oprit care lungă de la margine. Mata. 27 de ani are Jan Oblak. Arias pasează pentru Llorente. Minge față. Găsească. Cât de bine au lucrat jucătorii lui Simeone la abilitatea acestuia. Felipe este cel care, modul în care Simeone șutează Timor, fără probleme însă pentru iată-l pe Carrasco. Foarte bine poarta. Apariția lui Llorente, care se întoarce excelent și Marcos Llorente deschide scorul pentru echipa. Carrasco este acolo, va acționa asemenea momente de presiune.
pentru Coche. Coche lasă această minge. Carrasco întâlnește. Sau l-a văzut cartonașul galben. Diego Costa, ce intrare urâtă acolo asupra lui Diego Madrid, așadar iată pe Jason. Jason centrează, lovitură de cap. Marcos Llorente pasează cu călcâiul, foarte frumos. Iată-l pe Angel. Angel trage, Oblak. Era în poziție regulamentară Angel. Vitolo. Lovitură de colț, 6 metri. Ceea ce pasează lui Morata. Morata sprintează, Morata în careu, cade, creează Vitolo cu Geneda Conam, vine șutul. Thomas Partey, un șut în duelul cu Geneda Conam și vine Diego Costa. Costa minge. I-a luat cam mult timp lui, nu reușește să țină mingea lângă el. Sal Fajer. Guillaume se întoarce foarte bine, vine și centrarea, este 2-1. Insistă Lemar în fața porții. Facciamogli sentire il calore del pubblico romano, forza! Concentré, hein? Concentré! Goal in the first 10. Bene qui il portiere! Chi la sfrutterà? Che sfiga, palla! Aprono le ostilità, 1-0! Squadre di nuovo in campo! Hanno raddoppiato 2-0. E torna a giocare. Provano ad accorciare.